Când se listează la bursă Hidroelectrica? Compania hidroelectrică, cunoscută ca Perla Energiei Românești, urmează să fie listată la Bursa de Valori București, cel mai probabil în prima jumătate a anului viitor, adică în primele 3 luni ale anului 2024. Este vorba despre un pachet de acțiuni de până la 19,94% deținute de Fondul Proprietatea. În paralel se pregătește și listarea Salrom, Societatea Română de Sare, estimează o dublare a producției în următorii 2 ani, astfel că România are șanse să devină cel mai important producător de sare din regiune. În acest episod aflați ce implicații vor avea cele două listări pentru companiile de stat și ce se va schimba în piața de capital românească. Listarea ei de Fondul Proprietatea, acționar cu 20% din această companie, o va realiza la Bursa de Valori București. Statul român, prin Ministerul Energiei, care deține 80% din companie, nu va vinde nicio acțiune și va rămâne în continuare acționar majoritar. De asemenea, un aspect important este faptul că în Guvernul României s-a aprobat un memorandum în ceea ce privește listarea Salrom la Bursa de Valori București, companie deținută de stat, prin Ministerul Economiei cu 51%, iar Fondul Proprietatea cu 49%. La fel ca și în cazul Hidroelectrica, vorbim de o ofertă pe care Fondul Proprietatea intenționează să o lanseze la bursă pentru acțiunile sale la Salrom, iar statul român va rămâne în continuare cu pachetul majoritar de 51%. Hidroelectrica asigură aproximativ 27-28% din necesarul de consum de energie electrică a României, conform declarației publice ale directorului general al companiei, Bogdan Badea. Hidroelectrica este una dintre cele mai importante, dacă nu chiar cea mai importantă companie românească. Este de o dimensiune foarte mare, domeniul energetic este unul extrem de important și cu atât mai mult domeniul energiei verzi, cum este Hidroelectrica, producător de energie verde, care este extrem de căutată de investitori. Deci, vorbim de toate aceste premise care ne fac să credem această listare la bursă a Hidroelectrica, că odată realizată va reprezenta un moment de cotitură atât pentru companie, cât și pentru piața de capital, pentru investitori, cât și pentru întreaga societate românească. Informație foarte, foarte bună, publicată săptămâna trecută, prin care suntem anunțați că profitul Hidroelectrica a depășit 4 miliarde de lei pe anul trecut. Tot pe site-ul profit.ro găsiți această informație. Profitul net al companiei de stat Hidroelectrica, cel mai mare producător de energie electrică din România, a crescut cu aproape o treime anul trecut, cu peste 1 miliard de lei față de 2021, depășind pragul de 4 miliarde de lei, potrivit datelor preliminare furnizate de managementul acționariatului minoritar Fondul Proprietatea. Veniturile companiei au avansat în 2022 cu peste 40%, la 9,12 miliarde de lei, deși volumul vânzărilor de energie electrică a scăzut cu mai mult de 16%, la 14,33 TWh. Vânzările de energie din producția proprie s-au redus chiar mai mult, cu aproape 20%, la 13,25 de TWh. În schimb, anul trecut, Hidroelectrica a reușit să-și vândă energia la un preț mediu de 560 de lei pe megavatul oră, cu peste 65% mai mare față de cel corespunzător din 2021, adică de 339,2 lei megavatul. Conform conducerii, în anul 2022, la nivel individual, Hidroelectrica SA a înregistrat un impozit pe venitul suplimentar de 557,1 milioane de lei, comparativ cu 113,2 milioane de lei în 2021 și a înregistrat un cost cu apa uzinată de 451 milioane de lei, în scădere cu 16,5% față de 2021, ca urmare a volumului mai mic de energie electrică produsă, spune Fondul Proprietatea. Potrivit sursei citate, la sfârșitul lunii decembrie 2022, lichiditățile companiei erau de 4,13 miliarde de lei. Wow! La aceeași dată, valoarea datoriilor totale purtătoare de dobânzi a fost de doar 498,4 milioane de lei, comparativ cu 579,3 milioane de lei la sfârșitul lunii decembrie 2021. În cursul perioadei, fluxurile de numerar de activitate operațională au fost de 4,51 miliarde de lei, comparativ cu 3,95 de miliarde de lei în 2021. Și mai jos aveți și tabelele cu datele furnizate de
Hidroelectrica SA, de proprietate, de fondul proprietatea, despre compania Hidroelectrica SA. Deci, privatizarea se va întâmpla, așa cum am mai spus-o, în prima parte a anului 2024, probabil până în luna martie-aprilie. Dacă ți-a plăcut videoclipul realizat de mine și îl găsești interesant și dorești să urmărești și alte materiale de acest gen, abonează-te la Animatura.